128 de centimetri, fetiță. Unul e... Da, închide ușa. Noi suntem la noi. Unul e fără imprimeu, a doilea merge cu imprimeu. Deci unul e așa, a doilea e așa. Vă conduceți după centimetri, deci 128 de centimetri la 7-8 anișori. Setul este la 150 de lei. Bună dimineața tuturor! Știți, nu știu, iată, vizual îmi pare un 6-7, nu știu, așa îmi pare mie. Deci 150 de lei, are și per unitate 75 de lei. La fel, dacă aveți fetiță și băiețel, Da, la aceeași vârstă aproximativ. La unul poate să fie mai mare dacă e diferența de unul. Da, și la unul... Pentru că unul e fără imprimeu, a doilea iată cu imprimeu. Deci la fel scrie 128 de centimetri, 7-8 ani. Setul este la 150 de lei. Da. Sunt calitative, e coton, e cu fliz în interior. Bună dimineața, doamna Natalia, bună dimineața tuturor. Dimineața. Mulțumim frumos pentru cadouri, doamna Elena. La 144 de centimetri, 144, 155, 12 anișori. La fel, setul, hanoracul, coton, fliz, 150 de lei doar. 150. Doamna Ana și doamna Elena, mulțumim frumos pentru cadouri. Este la 12 ani și la 10 ani. Cel de 12 îl văd la 11, parcă îl văd cu un an mai micuț. Și 10 ani îl văd la 9 ani. Vă zic și în centimetri. 144, 155, 12 ani. Cel de 10 e la 138, 143. Da, 150 de lei hanoracile. Nuanța în TikTok schimbă culoarea. Să știți, e coral frumos. 150 de lei unitatea. Tricotajul la 2-3 anișori, 98 de centimetri, ea este de la Zara. 150 de lei. Da, Vesta. 150 Băiețel. pentru băiețel, da, 2-3 anișori, 150. Așa. 150 de lei. centimetri scrie. Da. La 170 de centimetri, 150 de lei, la 13-14 ani. E tare calitativ, este pentru băiețel. 150 cardiganul. 12-13 ani pentru fetiță la 152-158 de centimetri. La fel, 150 de lei. da. Pentru fetiță la 12 ani. Deci în XS, lasă să fie 11 anișori, pentru că scrie doar XS. A, scrie 14. Și cardiganul la 12-13 este mai scurt în mânică. Merge mai lărguț ăsta. Brandurile diferite Da. și fiecare au a lui, știi? În XS scrie 14 ani, 152-158 de centimetri. Doamna Ludmila, mulțumim frumos pentru inimioara de membru. Partea de jos nu e prea lucrată, la 150 de lei. Da, cu flis din coton. 4 anișori, 104 cm, fliz și coton. E foarte calitativ. Iată așa la atingere, parcă e catifea. 150 de lei. Doamna Ana, mulțumim frumos pentru inimioara de membru. Anișoara Cinderella? Bună ziua, doamna Tatiana. Nu, Ana. 6 anișori. Bună ziua, bună ziua. 6 anișori, 114-119 cm. La 150 de lei. Frumos e. 98 de centimetri, băițel, la vârsta de 3 anișori, 150 de lei. Da, tot cu flis și cu... nu. Nervez. Am probleme acasă. 150 de lei. Îmi dormi puțin și rău și mă ustru ochii. 8 anișori, eu îl văd universal, și fetițe și băiețel. Pe dânsul că tare scrie că e băiețel, dar eu îl văd universal. Are fermoare laterale. Se îmbracă peste cap, dar se descheie părțile laterale ambele, deci până la mânică, inclusiv și mânica până la manșetă. 150 de lei. Doamna Tatiana, acum arătăm tot ce avem. La 2-3 anișori din ceea ce am arătat Băieț pentru sau fată? fetițe, încă n-am arătat. Nu știu dacă avem aici, și la mai mare. Că avem stocul micuț aici la Asta ar copii. fi.
Eu îl văd universal și fete și băieți, e de la Zara. Nu scrie fată sau băiat. Da, doamna Tatiana, pe rând arătăm Doi, tot trei ce anișori. avem. Din Iată păcate așa. avem stocul micuț aici. La 10 anișori, la 150 de lei. 10 anișori, 150 de lei, flis și coton în interior. Roșu. Acolo sunt hanorace, dar nu sunt roșii, sunt coral în 10 vârsta și de 10 12 și ani. 12 ani. Da. 10 și 12 ani, 150 de lei. 5 anișori, coton, flis, 5 anișori. 150 de Da. lei. 150. 150, 5 ani. 8 anișori, flis și coton. 150 de lei la fel. 126, 131 de centimetri. Parcă vin mai mici, nu știu cum. Da, vin mai mici. Băiețel. 8 anișori, 126, 131 de centimetri. 8 anișori. 8 Tare ani, frumos. 150 Eu îl văd de la lei. 7 anișori, 7-8. Nu-l văd la un 8 de plin. Pentru Da, a mea da. fetiță, că E mic. eu dam la 140, 134, 140 mai mare un pic. Depinde Apoi deja să și fie de scurte copil, mânici. da, deci- 150 de lei. Unde sunt centimetri, mai bine după centimetri să vă orientați. Luni când известим, îmbraci, te rog frumos, Ghini. De ce? Pentru că sâmbătă și duminică și azi și bă minus noaptea și luni și e frigă și. Dacă seamă și 4 ani. 98, 107 centimetri, 4 anișori, 150 de lei. 150, 4 ani. Asta scrie la 14 ani, 156, 165 de centimetri. Da, iată doamna care a întrebat băiețelul la 13 ani și asta nu poate să meargă la 13. Depinde de Bine, copil, da. cât e de mare, cât Păi e de iată, înalt, după cât e de centimetri. slăbuț. 156, 165. Da, cum merge și la băiet aici. 150. Doamna Ludmila, mulțumim frumos pentru trandafiraș. Ăsta, pentru iepuraș, ursuleț micuț. Așa, la... Cu drag, doamnă Tatiana, altceva nu avem, O din lună 3, păcate. 56, 62 de centimetri. 56, 62, 150 de lei. Este 150. 99 de lei este la 3, 4, 5. 6 era. Nu mai 3, este? 4, 5, 6 ani. 3, 4, 5, 6 ani. Și ori băiețel, coton, puloverul este la doar 99 de lei. Vestele pentru miliuni văd universale la 10 anișori, la 7-8. Aveți mai multe hăinuțe aici? Avem hăinuțe de toate. Pentru copii 11. avem mai puțin. Pentru doamne avem mai mult, avem și încălțăminte. 99 de lei vestele, merg pe 3 fire. La fel sunt de la din coton, sunt de la rezerv și merg mărime în mărime. Deci am zis 99 de lei. Avem puține pentru copii, deci le arătăm acum pe toate care le avem. Doamna Anastasia, mulțumim frumos pentru inimioara de membru. Distribuiți, vă rog frumos, live-ul. Tu ai distribuit live-ul? Am pus. Deci la 150 Aici, de corect, doamna Natalia, aici avem de toate. 150 de lei, la 12 ani, 150 de centimetri. 150 de lei. Da. Și la 126 de centimetri merg băiețel și merg din ăștia mai ajustați, mai strânși, da. Dacă băiețelul e slăbuț, o să stai perfect. E coton și e Tu ai fliz. șters camera. E coton și fliz în interior. 150 de lei. O clipă, vă rog frumos, nu știu, nu-mi place cum... Parcă e aură, știi, împrejur la tot. Dacă tu pe deasupra. Dar pe parcă am băgat degețel acolo. Nu, să băga căhuța e un pic ieșită. Mai bine? Da, parcă mi-e bine așa. Pe ce vârstă pantalonii, doamna Diana, 10? erau la 10 anișori și 12 ori cât erau așa la 126 de centimetri. A, mai micuț. La 9. La 9, da. 8-9. Și ăștia, La 12. la 12, 150 de centimetri au. Doar la Hadracul, aceste două vârste avem pantalonii. la 174 de centimetri. Cu drag. Două sunt identice la 174 de centimetri. 150 de lei.
Ce căci? Iar ne-a părut ca ieri că 9 persoane aruncă o privire, sparge cheața pentru a începe interacțiunea. Stăm timp că sunt în live cu cineva. A. 138 de centimetri și 162. La fel, la 150 de lei. 162 Da, ele vin, și 138 de centimetri. 150 de lei. vin din coton cu flis pe interior foarte calitative. Dacă 162 știți și brandul. 138. Da, așa este. Pe gri, la 162 de centimetri, pe gri. 138 la 10 ani ar merge. Da. Am să vă spun de ce. Eu le văd un pic mai Mai, mărișoare. mhm. Eu o văd la 10 ani. O văd mai